Aproape ora 11 și ne pregătim de plecare spre Lidl, în Vatra Dornei. Vatra caldă. Vatra Dornei. Hai să mergem. În dreapta vedem deja pensiunea agroturistică Cota 1201. Ce fain e drumul aici așa pe sus, când te duci tot așa. Am ajuns departe, mă, cum s-ar zice. Să vezi cum te simți când auzi Lofoten. Ai, atunci să vezi cum te simți departe. Da, 5.000 de kilometri departe de casă. Ai. Gata plimbarea? Cât a durat? 20 de minute bune? Da. Neața! Salutare! Aici dubițarii motocicliști de la Lucifer, videograf, Robert și Iasmina. Și vă salutăm de aici din zona de agrement, picnic, Valea Străjii. Exact, dar mai exact între Bistrița și Vatra Dornei. Mai avem 45 de km până în Vatra Dornei. Iar eu acum mă pun să-mi fac o cafea, iar Robert bere aici la un izvor. Să ducă niște apă. Avem un bidon de 5 litri care ni s-a golit și am văzut că vin mașini aici în continuu. Da. Aici suntem parcați cu dubița. Aici este drumul de acces. Sunt niște foișoare și duce drumul paralel cu cel principal. Și chiar aici în capăt e făcut din piatră un loc unde curge un izvor. Și se pare că e foarte bună apa, că e coadă. Deci chiar acum nu e nicio mașină, dar aseară a fost un om care a stat vreo oră aici și a umplut tot portbagajul. Ziua 6, dragilor, pe drum. Nu avem mulți kilometri, avem vreo 570 de kilometri făcuți până acum. Ne place maxim ideea asta. Ați văzut că am fost prin Padiș și uite că în 5 zile pline am făcut 500 de kilometri, din care 180 în prima zi, vreo 80-90 a treia zi sau cât a fost când am plecat din Padiș spre Șuncuiuș și după aia din Șuncuiuș până aici iară vreo 250-260 de kilometri. Foarte tare așa. Da, foarte corect. Chiar ieri era o doamnă și a umplut un sac din ăla mare negru de gunoi, plin de gunoi de aici și l-a luat. V-am mai spus și eu în alte videouri, ăsta e omul. Atâta poate să lase gunoi în jurul lui. Și uitați aici, când vei începe să-ți cari propria apă, vei învăța valoarea fiecarei picături. Vezi? Foarte corect. Realizat în anul 2019. Și cam așa stă treaba cu astea 3 robinete. Au un jet foarte mare la început, așa, după care curge apă. Normal. Bun. Chiar e bună apa. Am umplut sticle, uite așa, e cumva de pe zonă. Sticla și am umplut apa. E bună, e faină. Pe aici, prin curte, pe la zona de agrement Valea Străjii, uite ce avem. Teul portocaliu. Asta înseamnă că trece traseul de la Via Transilvanica pe aici. Aproape ora 11 și ne pregătim de plecare spre Lidl, în Vatra Dornei. Vatra caldă. Vatra Dornei. Hai să mergem. Haideți. Hai că imediat cum am ieșit în drumul principal, avem mici urcări, constant, frumos cu a treia. Bine că avem 2 benzi și nu încurcăm traficul. Semn de civilizație, uite că avem 2 benzi pe sens pe urcare. Oricum, superbă zona asta. Foarte faină. Bă, dar vremea ne surprinde, deci un noroc ce am avut până acum, sper să mai țină cu noi. Am uitat la meteo, arată vreme bună. Uite, Vatra Dornei 46 ne mai arăta și 44 de kilometri mai avem până la Lidl-ul selectat. Se pare că ajungem pe vârf, cred că pasul Bârgăului, că tot pe Bârgău am trecut.
Scrie și pasul Tihuța pe hartă. 1201 metri. Vedem, scrie ceva aici? Nu știu. Sau încă nu suntem chiar sus? Uite, pare că mai în față un pic. Aici numai un popas. Aha. Cred că mai avem un pic. Mai avem. Oai, de ce frumos îi. Și vremea mă ajută enorm. Uite, acum am ajuns chiar sus, cred. Ne scria ceva și de mănăstirea Piatra Fântânele, acolo în dreapta. Și se vede o cruce imensă unde sunt plin de turiști. Da, aici deja începe coborârea. Ce înseamnă că partea cea mai înaltă acolo, la mănăstire. Dar nu ne-am mai dus până acolo. Uite că scrie acolo Tihuța. Uite, ne mai arată în față Vatra Dornei 38. Oricum, ce fain e zona. Sau mai este o trecătoare. Tot urcăm, coborâm, mergem așa cumva pe Da, curbă uite de că și nivel. acolo e ceva, nu știu, Și o eoliană. că vedem. Oricum, zona asta zici că e o pictură. Foarte faină. Vezi, acolo în stânga mai urcăm iară ceva. Am ieșit din Piatra Fântânele. Are drum fain cu două benzi pe urcare. Aici, dacă am deschidere din punct de vedere al curbelor, pot să mă duc și cu a patra, că duce în sus. În dreapta vedem deja pensiunea agroturistică Cota 1201. Ce înseamnă că ne apropiem, uite, și aici tablă. Da. Tare. Restaurant Cota 1201. Și avem o curbă. Aici nu mai merge cu a patra. Că îi nebunie, uite-te pe hartă, ce fain să văd curbele. Știa cam greu să le iau cu a patra. Plin de căsuțe din astea cu căpșuni. Acolo mergem, da, în dreapta, în jos. Ce fain se vede drumul. Aha, tare. Aici ce-o fi? Oare trecerea între județe ceva? Da. Județul Suceava. Haha. Aha. No. Am ajuns departe, mă, cum s-ar zice. Să vezi cum te simți când auzi Lofoten. Ai, atunci să vezi cum te simți departe. Da, 5.000 de kilometri departe de casă. Ai. Ce fain e drumul aici așa pe sus, când te duci tot așa. E superb. Cobori, urci. Și drumul, repet, e bun. Eu am mai fost în zonele astea, dar acum, când? 2008, 2009, 2010, deci e mai bine de 15 ani. Și clar nu erau drumurile așa. Am evoluat și noi, foarte bine. Și uite că după 40 ceva de kilometri am ajuns în Vatra Dornei. Da. Și în 900 de metri am ajuns la Lidl. Abia am găsit loc aici la Lidl, că e foarte mică parcarea și e tot un tortocheat. Uite, sper că nu încurc așa cu... Hai, după imagine. Deci din Lidl ne dă 2 km până sus și acum aici vine o curbă foarte strânsă. Să-i dăm întâia. Vedem ce e aici. Uite aici ce nebunie. Ia. Uiuhu! Peste 600 de metri, virează la dreapta pentru a rămâne pe strada lungă. 10% urcare. Panta. Merge încetuț, haideți cu noi să vizionăm un moment frumos. Aici cred că e camping Veverița. Da. Ia că te lăci pe dreapta.
Să vedem veverițele unde-s. Nu, veverițele. E frumos campingul. Da, da, bine. am văzut că are recenzii bune, că e fain. Care e frumos. Știu, cred că vreo 80 sau 100 de lei de 2 persoane și cu van. Și au și căsuțe, văd că. Nu degeaba mi-am băgat toată averea în dubă să mă duc să mai plătesc campinguri și cazări. Așa că trebuie să stăm off camping. De acolo am urcat, am venit și chiar acum am făcut dreapta și acum inspectăm terenul. Vedem ce e aici, că văd că mai sunt alții, uite, cu rulote acolo sus. Și aici ar fi pădurea asta. Uite aici. M-aș băga, sincer. Mă, ce frumos e aici. Ai sosit. Eu cam așa văd lucrurile. La plecare să pot aici efectiv să întorc. Efectiv să întorc și să ies pe aici. Și așa stă și mașina bine, stăm perfect cu capul în sus. Aici ceva potecă care cred că duce în pădure, la pârtii, la ceva, nu știu aici. Așa putem și motorul descărca frumos și încărca la loc, nu ne deranjează. Ce liniște totală aici în pădure. Stăm și la umbră. Teoretic nici nu am nevoie acum de soare la panouri, deci e ok. Am mutat mașina invers și ne punem să facem anexa, marchiza, ca să facem... cu fața încoace, să nu mai fim jos, că aici e o ipotecă. Plus că dacă facem duș și din astea să fim mai feriți cumva. Și am scos panoul solar. Acolo merge Iasmina mea să vă arate cum am pus apa la încălzit pentru duș. Am scos EcoFlow ca să ne încălzim apa. Iar aici am pus panoul să încarce în timp ce merge EcoFlow-ul. Hai că începem cu deschisul marchizei, asta de la Authentic Overlanding Gear. Găsiți link în descriere. Folosiți Luții 5 pentru 5% reducere. Aici avem îngentuța asta, destul de compactă, și anexa, care vine atașată de marchiză. Am prins-o numai așa provizoriu, nici nu mai dăm până în capăt ultimele aici, ca să avem acces la mașină. Ideea e că să avem înăuntru loc să facem un duș. Astăzi la cină ne facem paste carbonara. Aici am pregătit ouăle cu parmezanul, după aia frigem șunca, dar prima dată fierbem pastele. Am lăsat EcoFlow-ul la încărcat, 100% s-a făcut. L-am ascuns aici la umbră în spatele panoului. Asta e fain la stațiile de curent portabile, că efectiv le iei și ți le duci în soare. Chiar dacă noi cu Dubița stăm oarecum la umbră, numai acum au venit un pic soarele. Dar pe panouri, de exemplu, nu am soare acum sus. Am decis să facem o plimbare. E trecut de ora 7 seara, imediat pune soarele și am văzut că tot circulă lumea pe aici prin poteci, prin păduri. Și te-am uitat pe Maps și pare ceva de câteva sute de metri. Pare o buclă, un 8 așa cumva. Am 1 kilometru parcului. Nu știu. Uite așa e. O potecă, ceva de genul. Și la un moment dat se face o buclă și se întoarce înapoi. Ne plimbăm un pic. Așa de seară. A început o coborâre. Ce fain e. Plin de păsărele, pe aici numai sunete din astea.
animalice. Alții au venit așa și am văzut că alții au ieșit dincolo, care au plecat de aici. Este ceva buclă, da. Wow, în ce zonă faină de copaci am ajuns. Ma 1 și 1 și că-s desenați. Ia, pârtii de schi. Ne continuăm încoace în față. Gata plimbarea. Cât a durat? 20 de minute bune? Da, mergem înapoi la muncă. Copiem de pe ziua de astăzi și edităm și facem și dregem. Și facem. Dragilor, vă mulțumim frumos că ați urmărit și de această dată. Mulțumim membrilor canalului de YouTube. Mulțumim celor care ne susțin în orice fel. Și dacă v-a plăcut și vouă acest episod, nu uitați să-mi dați un like, un comment, subscribe. Cumpărați-mă cafea. Bai mie cafea. Și ne vedem mâine când plecăm cu motocicleta În sfârșit, pe ceva pasuri din zonă. Teoretic o să mai rămânem 2 nopți aici ca să putem face 2 zile de traseu moto. De aștept. Dar ne auzim. Zim, ceau! Noapte bună, ceau!